Timpul desăvârșirii este un timp al curățirii. În timp ce era incompletă a fost o perioadă de adăugare, timpul desăvârșirii este un timp de curățire. Legea lumii este că toată existența materială din lume provine din fundația originală și se întoarce la fundația originală. Dar oamenii, pe de altă parte, toți se duc în lumile minții lor pe care ei și le-a făcut și trăiesc viața trăită pentru totdeauna și acesta este ceea ce este iadul. Adevărata viață este întoarcerea și renașterea în origine care este adevăr prin distrugerea lumii minții tale. Până acum, oamenii au trăit încercând să posede ceea ce pot din cauza minții lor care vrea să facă totul al lor. Toată lăcomia provine din propria minte de inferioritate și când o persoană nu este capabilă să aibă sau să obțină ceea ce își dorește, aceasta se transformă în sentimente de regret și amărăciune. Omul își trăiește toată viața, chinuindu-se să-și potolească sentimentele de inferioritate, iar apoi moare și dispare. Aceasta este o viață zadarnică. În loc să înveți cum să posezi mai mult, în această eră, învățând cum să nu posezi, este calea pentru a trăi o viață bună. Dacă trecutul a fost o eră în care omul a adăugat la mintea sa, acum este era de a arunca ceea ce este în mintea sa. O persoană care își curăță mintea în această eră își va recăpăta natura sa originală și aceasta este desăvârșirea umană. Apoi, tu vei fi capabil să trăiești bine, pentru că tu vei avea înțelepciune și mintea ta care este adevăr va trăi veșnic. Curățirea minții umane, toată mintea pe care tu o ai, pe care tu ai mâncat-o, este desăvârșire. Era când s-a vorbit despre adevăr, s-a încheiat. Acum este era când oamenii pot deveni compleți, când oamenii pot deveni adevăr. Haideți cu toții să ne curățăm și să aruncăm sinele nostru fals și să întâmpinăm cu bucurie sosirea acestei ere. Cum să trăiești bine? Să trăiești fără atașamente este să trăiești bine. Să trăiești fără sine este să trăiești bine. Să stai în adevăr este să trăiești bine. Să trăiești fără confruntare este să trăiești bine. Să trăiești o viață a fluxului naturii este să trăiești bine. Să trăiești ca unul este să trăiești bine. Să știi că viața este eternă este să trăiești bine. Să trăiești fără griji, durere sau agonii este să trăiești bine. Să trăiești ca adevăr este să trăiești bine.